Ninsorile din ianuarie au dat mari bătăi de cap autorităților. La Galați au intervenit simultan chiar și 100 de utilaje, iar pentru dezăpezirea orașului s-a cheltuit puțin peste $1.000.000. Încă mai avem zăpadă pe străzi, însă reprezentanții Ecosal declară că nu este cazul ca utilajele să mai intervină. Să mai intervine, dar sporadic, așa ca să-i spunem. Prea mai putem interveni pentru că am cam depășit bugetul alocat din punctul ăsta de vedere și nici nu cred că situația mai impune. Adică pe vreme de 7-8-10 grade să mai care zăpadă, eu înțeleg că nemulțumirea populației este destul de mare, poate în anumite puncte îndreptățită, dar curtea de conturi, dacă o să te vadă la 10-15 grade că cheltuiești bani cărând zăpadă, ar putea să avem noi o altă problemă. Prin urmare, nu cred că se va mai interveni la modul ăla susținut, așa că vor mai fi cazuri sporadice în care trebuie intervenit într-adevăr. Cu siguranță vom face în limita disponibilului de utilaje pe care îl avem. Pentru următoarea perioadă, meteorologii anunță temperaturi peste 15 grade Celsius. În acest caz, se va topi zăpada, vor apărea bălțile și Galațiul se va transforma într-un oraș lacustru.